Investim pe modelul, cel puțin până acum, până când o să găsim și alte metode mai eficiente, dar cea mai profitabilă activitate în domeniul imobiliarului este aceea prin leverage. Practic, nu cumpărăm proprietăți gata finalizate, ci în fază de proiect, astfel încât un discount pe care noi îl obținem, să zicem de 5%, aplicat la o bază mică, la un avans foarte mic, de fapt se transformă într-un randament foarte mare pentru cei care au investit în Hubix, da? Pentru acționarii companiei. Deci este un efect de leverage, căutăm proiecte foarte bune în faze cât mai incipiente, adică să fim, dacă se poate, cei care investesc prima dată în acel proiect. Putem să luăm de la 10 până la chiar și sute de apartamente, dacă o să fie cazul, momentan între 50 și 100 într-un proiect, dar cu acest efect de leverage, practic putem să creăm ceva super fain, să aducem plus valoare tuturor care investesc, și acționarilor și celor care cumpără de la noi, că și asta este foarte important. Salutare, salutare! 74% dintre voi știu că nu vă abonați, deși vă uitați frecvent la videourile noastre. Așa că dacă te-ai hotărât vreodată să te uiți la ale noastre videouri și ți-au plăcut și simți că ceea ce noi ți aducem aici este foarte valoros, apasă pe butonul de abonare, da? Pentru că cu cât mai mulți dintre voi se abonează, cu atât canalul devine mai valoros și invitații pe care noi îi aducem aici alături de voi sunt din ce în ce mai faini, cum este și Cristi Stătescu, bunul meu prieten și partener. Salut, salut! Bine că vin a doua oară aici, adică prima dată a fost ok despre imobiliare în general, dar astăzi avem un subiect super fain, abia aștept să-l dezbatem. Da, bănuiesc că mulți dintre voi care ne cunosc destul de bine ați intuit că subiectul este Hubix. Acum, pentru cei care nu știți ce este Hubix, o să ne ajute Cristi. E un nume și foarte fain, așa, care incită, băi, oare despre ce este vorba acolo? Hubix se numește, dar nu Hubix, ok? Așa că, Cristi, propun să mergem direct așa foarte pragmatic, să spunem exact direct ce este Hubix Investment. Păi, Hubix este o companie de investiții imobiliară. Dacă ar fi să spunem așa într-o propoziție, asta suntem. Practic investim în imobiliare, doar că investim mai fain, mai diferit și cu anumite valori sau anumite principii pe care în principiu în piață nu prea le găsim. Adică noi am încercat să facem ca ceea ce am făcut noi pe persoană fizică, noi toți care suntem noi cei trei membri fondatori, dar dus la un alt nivel, într-un cadru organizat, într-o societate pe acțiuni, pentru că Hubix este o societate pe acțiuni, și punând în valoare toată experiența noastră de investitori. Totul făcut cum nu s-a mai făcut până acum și cred că mi-asum asta, o să fie foarte greu de replicat ceea ce facem noi, dacă nu chiar imposibil. Așa este. Mai pe scurt, Hubix este un vehicul de investiții. De fapt, este o companie de investiții care mimează conceptul de Real Estate Investment Trust din vestul Europei și în US și Canada. În România încă nu avem legislație pentru REIT-uri, așa că noi am hotărât să facem compania drept, o societate pe acțiuni, care în momentul de față are 149 de acționari, dintre care noi doi de față împreună cu fondatorul ideii și conceptului Bogdan Dinu suntem membri fondatori. Așadar, Hubix este o companie de investiții. Și acum, întrebarea care probabil o să vină către voi este: ok, bun, în ce investiți? Bun, investim pe modelul, cel puțin până acum, până când o să găsim și alte metode mai eficiente, dar cea mai profitabilă activitate în domeniul imobiliarului este aceea prin leverage. Practic, nu cumpărăm proprietăți gata finalizate, ci în fază de proiect, astfel încât un discount pe care noi îl obținem, să zicem de 5%, aplicat la o bază mică, la un avans foarte mic, de fapt se transformă într-un randament foarte mare pentru cei care au investit în Hubix, da? Pentru acționarii companiei. Deci este un efect de leverage, căutăm proiecte foarte bune în faze cât mai incipiente, adică să fim, dacă se poate, cei care investesc prima dată în acel proiect. Putem să luăm de la 10 până la chiar și sute de apartamente, dacă o să fie cazul, momentan între 50 și 100 într-un proiect, dar cu acest efect de leverage, practic putem să creăm ceva super fain, să aducem plus valoare tuturor care investesc, și acționarilor și celor care cumpără de la noi, că și asta este foarte important. Asta e foarte important. De ce un cumpărător a venit să cumpere de la Hubix în loc să cumpere direct de la proiectul în care a investit Hubix? Da, e o întrebare foarte bună. Acum noi venim cu, hai să zicem, nu mai știu dacă 2 sau 3. Fac și un pic de context. Deci, practic, în momentul de față, principala activitate de investiție a Hubix este în proiecte rezidențiale în care Hubix cumpără foarte devreme. Da?
cum cumpără, o să ne explice mea Cristi, practic este un întreg algoritm de analiză în spate, care trece pe mai mulți pași și alegem destul de bine informat, practic, asset-urile în care noi investim. Totuși, pe lângă această, să spunem, analiză informată și algoritm de calcul și de due diligence și așa mai departe, există și niște beneficii suplimentare pe care Cristi o să le spună de ce e bine să cumperi prin Hubix, această companie de investiții care practic, deși are, prin natura ei și scop de a servi acționarii care sunt în respectiva companie, ajută enorm de mult cumpărătorii. De fapt, în esență, cheia acestei companii sunt cumpărătorii. Care cumpărătorii vin comunitățile combinate ale celor 3 fondatori plus comunitatea lui Valentin Nedelcu și care strângem vreo 200 de mii, așa, oficial, probabil neoficial, mult mai mult. Sunt și mai mulți. 200.000 de oameni din România și poate cu 1% din populația României sunt în comunitățile noastre combinate. Dar te rog, care sunt beneficii de ce să cumpere prin Hubix și nu direct de la proiectul în care a investit Hubix? Da, asta este o întrebare bună pe care trebuie tot să o înțeleagă, pentru că beneficiul pe care noi îl aducem, beneficiul major, nu este neapărat în preț. Deci scopul nostru nu este neapărat să cumpărăm ceva care este 100.000, să cumpărăm la 80 și să-i dăm unui viitor proprietar la un preț discountat, pentru că e destul de, să zicem, greu de evaluat aici. Dacă mă duc la un proiect de lângă, dacă ăsta este 80 și celălalt e 90, nu prea îți dai seama efectiv de beneficiile acestea. În schimb, noi ne-am axat pe beneficiile post-finalizare proiect. Adică atunci când tu, investitor, ești plecat din țară, că aici atingem foarte mult diaspora, cei care vor să investească în afara țării. Pentru ei este destul de complicat să investești în România, pentru că odată ce ai recepționat apartamentul, pentru cine nu a trecut printr-o mobilare, utilare și toate cele, știți că e o adevărată nebunie. Bun, și noi atunci am zis, vrem să facem ușoară viața celor care investesc. O să venim, de exemplu, cu designer care poate să facă un layout foarte frumos al apartamentului. Acest designer îl plătește Hubix pentru ei. Deci designerul vine odată cu amenajare, utilare, totul este deci design plus implementare, ceea ce este foarte important. De asemenea, absolut tot ce se cumpără în apartament este mega negociat. Aici chiar mă uitam astăzi la un proiect unde propunea utilare mobilară în 20.000 de euro pe un apartament. 20.000 de euro în contextul în care noi, utilând, mobilând la același nivel, dar cu discounturi de până la 55%. Avem, de exemplu, la mobilierul de bucătărie, la o gamă de lux, nu vreau să-i dau numele, avem discounturi atât de mari încât ajungem la un 10.000. Deci, practic, între noi și ceilalți, avem din start aproape 10.000 de euro, poate să vină până la 10.000 de euro, un beneficiu pe care proprietarul o să-l simtă. Plus partea de implementare, plus după ce se utilizează mobilează, există comunitatea. Adică toți proprietarii intră într-un hub, că de aceea se numește Hubix, intră într-un hub unde sunt într-un grup de WhatsApp, în primă instanță, grup de Facebook, grup de toate grupurile, dacă o să fie nevoie de Telegram, le facem pe toate. Important este că ei sunt acolo, se sfătuiesc, se ajută, sunt o comunitate și implicit au apartenența aceasta la un grup. Este foarte important să nu te simți singur că ai luat un apartament undeva într-un oraș în care poate tu nu știi nimic despre orașul respectiv și what's next. Eu, de exemplu, dacă aș vrea să investesc în Târgu Mureș acum, mi-ar fi teamă să mă duc să cumpăr un apartament într-un ansamblu rătăcit prin Târgu Mureș, ce se întâmplă după. După care venim cu property management, adică avem și opțiunea de property management short și long term, bineînțeles la costuri mult mai mici, adică dacă un property manager îți ia 30% pe property management all inclusiv, hai să-l numim așa, noi poate negociem 20%, adică avem deja o reducere față de piață, pentru că nu-i dăm un apartament property managerului, ci îi dăm 50. Evident o să ne dea un discount. Deci avem un lanț de reduceri de care beneficiază cumpărătorul final. Asta este excelent. Și cred că merită totuși menționat și faptul că Hubix, cumpărând volum, pentru că, cum a spus și Cristi, cumpărăm în sfera 50 de unități ca minim, până la 100 chiar, primul și ultimul deal până acum a fost la 84 de unități, avem putere de negociere și pe clauzele comerciale. Așadar, antecontractul pe care Hubix îl semnează, puțin probabil să poată un cumpărător individual să obțină unul mai bun decât al nostru din punct de vedere clauze în oglindă, termene, condiții contractuale și așa mai departe. Și automat vii pe fondul unor negocieri făcute de profesioniști, cu o echipă în spate de avocați profesioniști care înțelege că
important pentru bunul mers al companiei Hubix este cât de fericit va fi clientul care cumpără de la Hubix în final. Și atunci noi trebuie să facem ca el să fie cât se poate de securizat în contract și să obțină niște condiții comerciale pe care altfel dacă ar merge direct, știi cum e, ți se pune antecontractul în brațe, el semnează, nu vrei, sănătate, știi? Da, asta am vrut să mă refer în primul rând la beneficiile post-vânzare, pentru că asta îl simte cumva financiar clientul final, însă, exact cum ai zis și tu, în faza premergătoare, sunt niște clauze pe care de obicei nu le găsești în contractele de vânzare-cumpărare. De exemplu, ce se întâmplă dacă nu predă la timp proiectul? Da. După cât timp? Care sunt penalizările pe care le pui? Că noi am reușit să negociem cu dezvoltatorii niște termene flexibile, că scopul nostru nu este să cumva să strângem în menghină dezvoltatorul și să-l forțăm nu știu, ca să fie doar beneficii Hubix, dar împreună cu ei găsim niște soluții. 6 luni poate să fie un termen rezonabil de întârziere. În mod normal, cam la 3 luni toate se finalizează, dar putem să extindem termenul la 6 luni, dar după acele 6 luni suntem de acord împreună cu ei că trebuie să existe cumva o penalizare de care să beneficieze clientul final, deci nu Hubix, ci clientul final, pentru că el trebuie să aștepte cu niște bani blocați o perioadă de timp, which is fair pentru ei. Plus aceste clauze, de exemplu eliminarea clauzei de cesiune, adică dacă, Doamne ferește, clientul nu mai poate să plătească la final diferența de bancă, se întâmplă să ai și necazul în viață, nu-ți reține compania 75%. E o companie care ține 75% din banii pe care tu i-ai dat ca și avans. Și câteodată nu este justificat și atunci noi negociem în numele clienților noștri finali să aibă niște clauze decente, ok, să fie o mică penalizare, dar să fie ceva de bun simț sau ceva care să nu pară din start că este împovărătoare pentru comunitatea noastră. Excelent. S-a auzit, da? Hubix.ro pentru mai multe informații. Aș vrea să mai zăbovim puțin pe modelul de business, pentru că acum o să întrebe unii oameni de ce să investești ca acționar în Hubix și alții de ce să cumperi. Asta spune că la de ce să cumperi am răspuns. În parte sunt beneficii excelente, sunt în zona 10-20.000 de euro pe fiecare unitate pe care o cumperi și deja se simte, adică din start ai un procent ai câteva procente de randament care se duc. Dar n-aș vrea să nu pune în fază pe faptul că în momentul în care gestionat de o echipă de profesioniști un stoc de proprietăți iese mult mai bine ca randament decât în oricare situație. Adică dacă tu mergi să cumperi cu toate cunoștințele tale de real estate, știi că românii se percep la fotbal, la politică și la imobiliar, e puțin probabil să ajungi în situația în care să poți să scoți un randament cu mult, chiar și cu puțin, dar cu mult mai performant decât scoate o echipă de profesioniști care face asta pentru un stoc de 50 de unități, focusată pe o singură locație, cu marketing, cu echipa acolo de management, de tehnic și așa mai departe, știi? Și este un lucru care eu personal, care investesc de atâția ani în industrie și conduc o companie care e activă de mulți ani, depășit de 10 ani de curând în piață, mi este greu să mă gândesc la zona de property management by myself când fac propriile investiții. Cu atât mai mult oamenii care nu au activitate aici și nu au focus și nu au investit de mulți ani în așa ceva. Așa că eu cred că ăsta e poate cel mai important beneficiu. Să ai liniștea că, băi, când ai investit într-un imobil prin hub-urile Hubix, șansele ca el să fie manageriat, ca acele proprietăți să fie manageriate foarte bine, sunt foarte mari. Exact. Și atunci tu să poți să locuiești în München sau în Amsterdam sau, știu, în Spania, Italia, unde ești tu, să știi că banii din România se gestionează corect în active performante care sunt manageriate de profesioniști. Da, aici cumva din experiența mea, pentru că fac și partea asta de mentorat, consultanță în imobiliare, cred că din 500 și ceva de clienți pe care am avut în ultimii, hai să zicem, 3 ani, rotunjit așa, mare parte români plecați în afara țării, aveau două întrebări, da? Ok, unde iau? Vreau să cumpăr și să investesc, am un excedent în afara țării, vreau să mă întorc la un moment dat în România, vreau să am venituri pasive. Ok, unde? Adică care e proiectul ăla bun care să-mi aducă niște randamente, măcar în piață, deci nimeni nu căuta avioane de proiecte. Și doi, ok, ce fac după? Mă ajut tu să-l utilez, să-l mobilez, să-l administrez? Evident, nu mă ocup de partea asta și atunci trebuia de fiecare dată să găsesc
câte o companie care să facă partea de amenajare, o companie care să facă închirierea, dar evident fără discounturi, adică fiind unul singur, costul era de 30% pe property management pe short term, implementarea designerului era 3.000 de euro pe un 2 camere, totul era la preț de listă, da? Ceea ce noi acum facem, cumva ne adresăm nevoii respective de securitate și de liniște și la niște costuri mult sub piață, pentru că vorbim de volume și întotdeauna volumele aduc discounturi semnificative și noi am decis că aceste discounturi semnificative să se ducă exclusiv și în totalitate către clientul final. Excelent. Bun, întorcându-mă la modelul de business. De unde face bani Hubix? Pentru că acum o să se întrebe și unii care cumpără, bă, dar asta nu sună cumva schemă, ceva, e vreo șmecherie. Da. E schemă, nu? Sau nu trebuia să spună că e schemă. Evident că nu este. Noi obținem niște discounturi de la dezvoltatori, pentru că luăm acest volum, cumpărând niște zeci. Ei ne dau câteva procente discount. Acele procente discount, practic, acela este profitul Hubix. Deci, practic, clientul final cumpără la prețul de listă al dezvoltatorului, deci nu are un discount de preț, însă clientul final are toate acele beneficii de care am vorbit. Da? Da. Și, practic, e un trade cumva corect cu clientul final. Ok, discountul pe care noi l-am obținut de volum, pe care oricum tu nu-l obțineai dacă te duceai la proiectul X, oricum ăla era prețul pe care tu îl obțineai. Noi, pentru că luăm mai multe, obținem acel discount și ăla este profitul nostru. În schimb, noi îți dăm bonus pe care nu l-ai fi obținut de la dezvoltator. Partea asta de liniște, implementare, ne asigurăm că totul o să fie ca la carte până în momentul în care se închiriază și vin randamentele direct în contul tău bancar. Excelent. Deci, practic, profitul Hubix și randamentul pentru capitalul investit de către acționari vine din acest discount pe care îl luăm de volum și care mai departe este practic plătit de către cumpărător, care cumpără la același nivel de preț ca și varianta în care merge direct și acumulat de la dezvoltator. Deci, practic, ai de ales între același preț la proiectul în care ai investit Hubix sau același preț în stocul cumpărat de Hubix. Da. În final, decizia, desigur, este a fiecăruia în parte, dar beneficiile pe care le oferă Hubix, noi spunem și s-a văzut deja după primul deal pe care tocmai l-am făcut, că sunt suficient de mari încât să vii să te interesezi pe respectivul proiect în primul rând de stocul pe care Hubix îl are și apoi să mergi către dezvoltator. Fără să facem concurență totuși dezvoltatorilor care sunt de fapt partenerii noștri și noi vrem să-i ajutăm în acest deal. Practic toți clienții care cumpără de la noi sunt veniți, sau majoritatea sunt veniți din comunitățile pe care noi le servim și cumva deschidem pentru dezvoltatori un nou canal de vânzare. Deci practic este un win-win-win toate părțile. Câștigă clientul final pentru care are multiple beneficii, câștigă dezvoltator pentru că își deschide un nou canal și vinde un stoc mare, da? Și câștigă și Hubix pentru că are acel profit din discountul pe care își să și-l da, discounturile sunt efectiv pe toate părțile, pentru că inclusiv partea asta de concurență nu prea există dacă ne uităm la primul proiect care s-a vândut în prima zi. Noi am concurat doar o zi practic la preț pe dezvoltator, că la noi s-a vândut totul, acum restul vânzărilor se fac direct la dezvoltator. Și mai avem un beneficiu pe care nu l-am menționat până acum, variantele de plată pe care unii dezvoltatori nu le-au atât de flexibile, mai ales dacă ne uităm la Cluj sau în partea asta unde nu prea se acceptă avans de 25%, ci se vinde exclusiv cash, sau la primul proiect unde noi am intrat, unde dezvoltatorul efectiv nu avea varianta de creditare, adică 25% restul la finalizare. Noi am reușit să negociem acest aspect pentru clienții noștri și dezvoltatorul a fost ok pentru că totuși a venit o sumă mare de bani și poate să dezvolte mare parte din proiect fără să apeleze la credite bancare sau la finanțare și atunci și el este ok cu varianta asta atunci când vine de volum. Da. Dar pentru clientul nostru, faptul că îi dăm șansa să facă credit pe 75% și să aplice un pic de efect de leverage este importantă, pentru că eu, de exemplu, nu aș fi cumpărat niciodată într-un astfel de proiect, pentru că eu investesc pe leverage și dacă dezvoltatorul nu poate să-mi ofere această opțiune, da, să dau un avans mic și restul la finalizare, m-a pierdut din start ca și client și atunci bănuiesc că nu ai fi singurul care investește prin leverage și implicit pentru ei beneficiul ăsta este deal breaker cumva, adică e go sau no go.
Și mai este un plus și pentru dezvoltatori în ecuația asta, cum a spus și Cristi, există, poate să zicem, prima parte a tranzacției după ce am semnat precontractul cu proiectul respectiv. O discuție de genul, ok, acum eu am 80 de apartamente vătăși lui Hubix pe care Hubix le va scoate în piață. Bun, piața aceasta este în primul rând direct, fără publicare, să zicem, publică, da? Către acționar. Suntem 149 acum, probabil cu următoare majoră, când vom decide să facem mai alte și altele, o să crească, da? Numărul de acționari. Și după cum s-a văzut la primul deal, s-au închis acolo 40, da? Numai din asta. După care îl scoatem către comunitate direct, pe grupurile de Facebook, Telegram, cum a spus Cristi, și interesul dintr-o dată crește pentru un produs în care noi avem un stoc relativ finit, adică mai aveam, să zicem, în cazul proiectului de la Constanța, încă 44 de unități. Cu un webinarul pe care am avut acum o săptămână, 1100 de oameni public cu noi cap-coadă pe durata webinarului și dintre care au rămas în Zoom la final oameni interesați în număr de 500. Pe acolo, deci. Da, eu am fost pe deplin surprins, adică recunosc. Eu eram mulțumit dacă rămâneau undeva la, să zicem, 50-60, care oricum dacă sunt suficienți, mai sunt 40 de apartamente, sigur dintre ei vor cumpăra unii și mai multe unități. Au fost 500. Și Cristi, te rog, pentru că ăsta este succesul tău și cred că ar fi fain să-l spui chiar tu, cât am avut raportat cele 84 de unități ca număr de subscrieri pentru rezervare? Astăzi mă uitam, că au mai venit și după câteva, suntem pe la 190, deci 190 de rezervări. 190 de rezervări? 190 rezervări ferme pentru doar 84 de apartamente, între care 8 oricum sunt mai deosebite, hai să zic, sunt un pic în afara targetului comunității, pentru că sunt în față dintre astea în TVA de 19% și sunt mai spectaculoase. Da. Deci dacă aș da pe astea jos, cumva că targetul nostru a fost celelalte, restul sunt așa pentru specialiști, atunci aș zice pe 76 de apartamente, 100, aproape 90 și pe acolo, cred că avem deja avem conturat cumva succesul produsului pe care l-am adus. Beneficiul pentru dezvoltator este maxim. Adică diferența asta poate să se convertească o parte din ea lejer în vânzări noi pentru dezvoltatori. Exact, da. Deci, practic, noi ne focusăm pe stocul nostru, noi la Hubix mă refer acum, dar evident, pentru că nu toți prind, se pot duce direct la dezvoltator și este un marketing gratuit pe care Hubix îl oferă, ce puțin în momentul deja au vândut, adică din discuțiile cu dezvoltatorul, deja o parte din clienții care nu au prins la noi s-au dus către ei, nu au aceleași condiții, însă vor cumva să le ofere și lor șansa să cumpere în același ansamblu, pentru că nu e vorba doar de preț aici, e vorba de faptul că noi validăm acel proiect ca fiind unul bun, ca și poziție, ca și randamente, ca și securitate, da? Într-o lume în care dezvoltatorii dau faliment sau sunt proiecte care nu se termină și se pierd banii 100%, faptul că vii cu acel proiect pe masă, validat și verificat de avocați de top cu care noi lucrăm, înseamnă că, ok, chiar dacă nu am discountul acela, mă duc și îmi cumpăr un apartament, că știu că l-a verificat Hubix și sigur nu este nimic dubios cu acel proiect. Excelent. Care este randamentul maxim pe care îl vei obține investind în Hubix? Acum hai să ne referim la cumpărături. Tu cum vezi? Adică la Constanța avem niște calcule clare, ai ieșit peste 10%. Cum vezi pe medie pentru cei care investesc pentru a scoate un câștig? Există și variante de investiție prin Hubix pentru uz propriu. Adică acceptăm și asta. Sunt oameni care au cumpărat inclusiv la Constanța pentru uz propriu, fără să-l scoată cu scop comercial. Dar dacă scoți cu scop de investiție, deci dacă investești prin Hubix cu scopul de a investi mai departe și a scoate un randament din închiriere, cam care sunt cifrele pe la cât ne orientăm? Păi, în primul rând, va depinde dacă este un proiect în care vom face, nu știu, se adresează long term, pentru închiriere long term. Sunt unele zone în care nu prea poți să faci închiriere Airbnb booking, da? Nu pretează zona, dar în schimb este o zonă excelentă pentru familiști și tu ca investitor te adresezi acestui segment, da? De închiriere long term. Evident, nu luăm niciun proiect, absolut niciun proiect, și asta o promit în fața tuturor, care să nu aibă randamente peste medie. Deci, în niciun caz nu o să luăm dacă media este 6% pe cash, noi trebuie să avem minim 7%. Okay. Deci asta clar pentru long term. Pentru Airbnb, pentru că o parte din hub-uri o să fie pretabile pentru închiriere short term, acolo vorbim din nou de randamente double digit. Deci nu există
dubiu că nu vom scoate double digit pentru că avem ceva experiență. Da? Eu am ceva experiență pe zona de Airbnb, lucrez să zicem, destul de mult cu property manager din zona de Airbnb, cunosc cumva cam ce randamente se scot, validăm și din piață și putem să ne dăm seama dacă o zonă este pretabilă pentru Airbnb. Avem tool-uri cum este AirDNA, în care poți să intri și să vezi într-o zonă cam dacă este cerere, nu este cerere, care e gradul de ocupare. Dacă gradul de ocupare este mare, dacă este cerere mare și tu vii cu un produs diferit față de ce are piața, putem să repoziționăm pentru Airbnb și atunci randamentele sunt spectaculoase. Excelent. De curiozitate, primul deal a fost la Constanța, la Mamaia Nord, putem spune numele că deja este oficial, puteți găsi și pe net informație, este Tomis Villa. Ce randament am avut acolo? Randamentul pe care îl avem acolo, pe care îl targetăm, dar cred că este mai degrabă un randament pentru primul an. În primul rând, când listezi un apartament în zona asta de short term, în primul an nu scoți cele mai mari randamente, sunt mult în urmă, pentru că nu ai review-uri, nu ai istoric, nu te știe lumea, deci clar nu te aștepți să faci spectacol în primul an. Poți să ai un grad de ocupare mare, dar dai în preț, faci promoții de 30%. Deci în primul an eu mă aștept să avem undeva la 12% pe creditare. Deci dacă 25% este avansul și restul o să fie prin creditare, minim 12% și atenție la dobânzile de acum. Peste 2 ani de zile când se va finaliza proiectul, 2 ani și jumătate aproape, dacă dobânzile vor ajunge unde noi estimăm că o să ajungă, adică să ducă sub 5%, deja randamentul mai crește cu vreo 3%, adică te poți duce până spre 15% net și când zic net am dedus și impozit la stat și ANAF și impozit pe proprietate și asigurările proprietății, deci tot. Mentenanță, absolut tot. Da? Deci astea sunt banii care chiar rămâi la final. Este o cifră excelentă. Da, excelentă. Și pe lângă asta, cred că merită să spunem, noi cumpărăm de regulă în faze incipiente ale proiectelor, cumpărăm la prețuri destul de competitive. Șansele ca urmărind ciclul imobiliar, valoarea proprietății respective să crească, sunt destul de mari și atunci tu practic ai blocat, cumpărând un apartament prin Hubix acum la prețul X, dar șansele ca să fie X ori 1.2, 1.3, poate și mai mult, da? Sunt studii care și noi le verificăm și le facem, care spun că poate să ducă chiar la X ori 2 într-un orizont rezonabil. Sunt destul de mari. Da? Și atunci tu nu câștigi numai din randamentul de închiriere, ci câștigi și din aprecierea valorii. Exact ca la bursă. Tu la bursă nu te uiți doar ce dividende îți dă respectiva companie, ci te uiți și cât s-au dus acțiunile la Hidroelectrica, dau un exemplu, sau la Nuclear Electrica sau altă companie. Da, bine, mai avem un alt aspect pe care eu îl urmăresc, eu personal îl urmăresc. Încercăm să jonglăm un pic, să fim mai deștepți decât legea, în ideea în care dacă peste 120.000 de euro se plătește TVA de 19%, noi încercăm să luăm proiecte, să le blocăm în prețul ăsta 118-119, adică proiecte care cumva sunt deja la limită, pentru că până o să se finalizeze blocul în 2 ani sau ansamblu în 2-3 ani de zile, prețurile care o să fie la vânzare în momentul respectiv, o să fie poate 130-135 de mii. Da. Implicit sunt deja în TVA de 19% și prețul total pe care îl plătește un client final, gândiți-vă la 135 de mii cu TVA de încă vreo 20 și ceva de mii, 25, te duci în vreo 160. Față de cel care a luat la 119 plus TVA de 9%, hai să zicem, 130 și un pic, între 130 și 160, deci gândește-te când tu vei vrea să vinzi apartamentul, îl vei vinde la 160, că ăsta e prețul de referință cu care o să-l vândă și cel de lângă care l-a luat la 160, nu o să fie nebun să-l vândă la 130. Și mai câștigi de acolo. Absolut. Da, și câștigi destul de mult și de asta cel puțin 2 camere, apartamentele de 2 camere, încercăm să luăm în proiecte foarte bune, dar negociem cumva ca prețurile acestea în medie să fie undeva la limita TVA-ului, astfel încât să aducă și un leverage foarte mare pentru cei care caută și apreciere, nu doar randament. Da. Pentru că proiectul de la Constanța este deja pe o traiectorie foarte pozitivă. Am încheiat din 84 de unități precontractate, rezervări și antecontractate pentru câte? 70? Nu, sunt 80. 80, mai sunt 4 dintre cele care sunt la... unități. Da, okay. 4 dintre cele care sunt pe la 180.000, acolo prețul, dar cum ziceam, sunt cele care au vedere frontală, au o terasă spectaculoase acolo. Okay. Acolo o să ne găsiți și pe noi, pe una dintre terasele acestea, pentru că 2 sunt în comunitatea noastră, deci sunt luate de noi. Excelent. Deci, practic, Constanța, cel puțin în momentul de față, ca primă investiție, este aproape finalizată și
să zicem, prima fază a tranzacționării, și anume cestionarea către clienți cumpărători, a fost în mare parte 90% aproape realizată. Care ar fi următoarele orașe pe care le targetăm? Aici, cred că putem să discutăm. Când a fost primul webinar legat de Constanța, a fost pusă des întrebarea asta și n-am vrut să răspundem. Acum cred că putem să răspundem. Cam unde ne uităm ca perspectivă în România? Cristi. Sigur, deci cum am zis și în webinar, Constanța s-a întâmplat să fie Constanța pentru că s-au mișcat foarte repede. Dezvoltatorul de acolo a fost extrem de cooperant. Absolut orice clauze am pus pe masă s-au mișcat foarte repede, adică nu au fost genul de, să zicem, dezvoltatori care au nevoie de o săptămână pentru fiecare răspuns. Da? În principiu, oamenii sunt destul de ocupați, nu neapărat de rea intenție și greu îi prinzi ca să mai treci de încă o etapă, deci Constanța s-a mișcat mult mai repede decât celelalte. Evident că primul oraș la care ne uităm și o să ne uităm tot timpul o să fie București. E cel mai subevaluat oraș și cu potențial de cumpărare. Deci București ar trebui să aducă anul viitor cel puțin câteva deal-uri, dacă nu chiar mai mult de 2-3. Avem 2-3 acum care ar putea să se concretizeze. După care ne uităm la toate orașele unde cumva este cerere de locuințe noi. Inclusiv Cluj, în Cluj, unde cumva nimeni nu s-ar fi așteptat. Avem niște discuții chiar cu 3 proiecte. Suntem foarte încântați să vedem că și în Cluj, unde prețurile au luat o razna, poți să găsești proiecte de calitate la niște prețuri cât de cât rezonabile, da? Că vorbim de undeva în jur de 2000 de euro pe metru pătrat, ceea ce este un preț bun pentru Cluj, la ce prețuri sunt acum, dacă te uiți la anumite proiecte care sunt deja finalizate. Pentru locații bune, un preț foarte bun. În locații chiar bune, deci sperăm ca din cele 3 în care suntem în discuții să semnăm măcar cu una dintre ele. Ne uităm și la Oradea, pentru că Oradea crește frumos, mai ales pe blocuri noi. Ne uităm și la orașele de la munte, da? Și Brașov și Sibiu, să vedem dacă găsim ceva. Sunt destul de, cel puțin legat de Sibiu, sunt destul de unhappy, dacă aș putea să folosesc un cuvânt așa light, că nu sunt în momentul de față atât de multe proiecte bune, mă așteptam să fie mai bune, dar asta este un potențial, asta este să zicem, e de bine pentru că înseamnă că încă nu se dezvoltă la nivelul pe care noi ne-l dorim Sibiu și cu siguranță o să explodeze în următorii ani. Vine și autostrada, nu de alta, București-Sibiu. Deci avem... Ați fi crezut. Da, cine ar fi crezut să o vedem și că se întâmplă. Și personal mi-ar plăcea să luăm și ceva în zona Moldovei, în orașele acestea, Bacău, poate chiar Iași-Iașu, hai să zicem, nu e chiar în focus, dar Bacău îmi place maxim și aș vrea să avem ceva și acolo. Deci nu excludem orașele mari cu potențial de creștere și inclusiv Constanța, adică aș vrea să luăm chiar ceva în Constanța în oraș, pentru că orașul crește. Și eu văd la fel, Constanța e un oraș excelent pentru că e, cum spunem noi în multe webinarii și multe conferințe, este locul potrivit înaintea momentului potrivit. Cumva orașul este clar că se va dezvolta. Este dintre cele 6 orașe mari cel mai la urmă, din păcate. Pentru constanțeni, sper că nu vă superați, dar așa e. Adică ca spec, ca economie, ca tot a rămas... Vestea bună e că o să recupereze. Vestea bună e că o să recupereze pentru că portul Constanța, pentru că Cogălnicianu Airport, pentru că bază militară, pentru că e aproape de București și pentru că România, ce să vezi, în mod ironic, toată empatia pentru prietenii noștri și vecinii noștri ucrainieni, câștigă economic de pe urma conflictului de acolo pentru că vom merge să-i ajutăm pe ucrainieni să depășească post-război perioada care va veni și mult tranzit va fi între și transferuri economice, schimbări economice între România și Ucraina. Și Constanța, cu poziția strategică excelentă, cu siguranță va contribui. Deci va crește enorm și eu cred la fel Constanța și litoralul nord-sud, adică Mamaia Nord, în continuare ne uităm pe noi proiecte, chiar suntem deja într-o nouă discuție pentru această zonă, nu putem spune numele proiectului, dar eu văd și sudul litoralului, adică înspre zona Neptun-Olimp, care a crescut foarte mult și care personal cred foarte mult, dar cum a spus și Cristi, tot la Moldova mă uit și eu pentru că, ce să vezi, Moldova va avea autostradă, da, într-un termen rezonabil, adică ne uităm pe hărțile pro-infrastructura, și am văzut că în 2 ani... Și se lucrează, asta e important, se lucrează peste tot pe unde m-am dus, șantierele sunt active, deci ceea ce e wow. Da, deci Moldova cam în 2 ani, Pașcani va fi unit cu București. Hai, poate 2 ani jumate.
Pașca nu înseamnă la jumătate distanțe Suceava și Botoșani, ceva de genul ăsta. Destul de aproape de Suceava și Botoșani. Deci, practic, mai ai foarte puțin până ieși în Ucraina de acolo. Mai sunt, cred, 70 de kilometri, ceva de genul ăsta. Da, deci Moldova și, cum spune și Cristi, Bacău, Iași, Suceava, Botoșani, Galați, poate și Piatra Neamț, sunt orașe care vor crește enorm în următoarea perioadă. Așa că prietenii noștri care ne urmăresc poate din diaspora și care sunt din zona Moldovei, pregătiți-vă. Puneți bani la ciorap, da? Exact. Pregătiți-vă că o să fie niște super investiții acolo local și orașele vor arăta din ce în ce mai bine. Cristi, cu emisiunea ta aș vrea să facem și un pic o trecere către, o perspectivă mai mare. Am vorbit până acum de Hubix, cu siguranță dacă aveți întrebări, puneți-le în comentarii și eu sau Cristi o să vă răspundem cu tot dragul. Desigur, doar dacă ați dat subscribe. Doar așa funcționează. Doar așa funcționează lucrurile, adică noi așa facem treaba. Cum vezi piața imobiliară la final de 2023, început de 2024 și care sunt premisele pentru mai departe? Cum le vezi tu? Exceptând orice situație politică atipică, local sau global. Deci dacă nu se mai întâmplă nimic spectaculos din punct de vedere, să zicem, geopolitic, piața, din punctul meu de vedere, începe să se dezghețe și masiv. Adică văd deja semnale, dezvoltatorii care au pus pe pauză foarte multe dintre proiectele pe care le aveau în plan să le lanseze 2022-2023, cumva își dau seama că acum e momentul să se apuce de construcție, pentru că atunci când ei vor finaliza aceste ansambluri, peste 2-3 ani de zile, teoretic dobânzile ar trebui să fie într-o zonă descrescătoare și destul de consistent descrescătoare, adică să avem deja dobânzi spre 5, ceea ce înseamnă că o să încurajeze creditarea foarte mult. De asemenea, educația financiară pe care noi o facem către comunitățile noastre se bazează tot pe acest trend, ok? Dacă trendul descrește pe dobânzi, evident numărul tranzacțiilor o să crească, numărul de apartamente noi, de solicitări de apartamente noi o să crească și automat, cam inevitabil, prețurile o să crească destul de mult. Deci e mai bine să-ți rezervi acum ceva, din puținele proiecte care sunt, rezervă-ți acum ceva, dai un avans cât de mic sau cât de mic se poate, da, pentru un proiect cu finalizare în 2-3 ani de zile, pentru că mă aștept ca în 2-3 ani prețurile să crească destul de mult, mai ales pe rezidențial nou, pentru că nu sunt atât de multe proiecte. Deci cei care ne urmăresc trebuie să înțeleagă că cumva piața imobiliară a fost văduvită. Uitați-vă pe București, autorizații blocate, puzuri blocate, nu sunt atât de multe proiecte care încep și între timp au mai ieșit o generație de IT-ști, încă una, oameni care câștigă bine și care vor o locuință bună într-un ansamblu bun pentru că le permite câștigul respectiv. De asemenea, cei care au amânat decizia până acum, au fost un an, 2-3, n-au mai cumpărat, că a fost incertitudine, nu știau, pleacă din țară, nu pleacă, explodează dobânzile, se duc la 20%, adică nu știam în ce zonă o să mergem. Oamenii aceștia au pus banii deoparte și ne uităm în rapoartele băncilor, uitați-vă la Banca Transilvania, cu cât au crescut depozitele în ultimii ani, că s-a bătut record peste record. Deci banii aceia nu s-au cheltuit, s-au parcat în dobânzile astea bune pe care le-am avut, în titluri de stat. Uitați-vă cât de mult a vândut statul titluri de stat. Mă aștept ca banii ăștia să se întoarcă. Mare parte dintre ei se vor întoarce în economie și unde știe românul să investească mai bine dacă nu în imobiliare. Deci prețurile e posibil să le vedem în vreo 2-3 ani, să vedem niște creșteri frumoase pe imobiliare, pe imobiliarele noi cel puțin. Ce ar fi crezut? Cred că acum o bună parte dintre voi se gândesc, ok, da, Cristi, da, ești foarte pozitiv, ești foarte ești biased, da, e prejudecată că ești implicat într-un proiect de investiții și atunci te ajută ca piața să crească. Hubix a luat naștere tocmai pentru că toate studiile indică o potențială creștere a pieței în următorii 5-7 ani. Și vine pe exact acest trend care, după toți indicatorii pe care poți studia, lucrurile arată clar că o să o ia în sus. Pot să confirm și eu prin experiența de la The Concept că multe proiecte au fost stopate în ultimii ani, nu numai în București, și în Cluj sunt stopate și în alte orașe, dar într-adevăr au fost văduviți de niște dezvoltări frumoase și sunt acolo dezvoltatori mari cu capital, investit deja în terenuri, care așteaptă momentul acela în care primarul Bucureștiului sau primarul Clujului spune ok, am aranjat lucrurile, dar acum înainte băieți, hai să facem dezvoltare sustenabilă. Cu toții vrem o dezvoltare sustenabilă și în momentul în care începe să se întâmple, o să veți atunci un București mai frumos, un Cluj și mai frumos și, mă rog, Brașov, Oradea. Exact, mă uitam aici la unul din dezvoltatorii mari de pe piață, care și listat la bursă, care în ultimii ani a acumulat terenuri peste terenuri. Deci n-au mai dezvoltat, dar cash-ul ăla pe care îl aveau
l-au folosit cumpărând terenuri. Țin minte că vorbeam cu unul din persoanele cheie din companie și îmi spunea că au terenuri în momentul de față pentru următorii 10 ani, au ce să dezvolte la capacitate maximă pentru 10 ani. Deci ei s-au capitalizat pentru că bătălia se dă pe terenuri. Gândiți-vă că în oraș, hai să ne uităm la București, da? Încă mai sunt zone, foste fabrici, foste, nu știu, zone în care poți să acaparezi terenuri bune, în locații bune, după care se termină. S-a terminat povestea, toată lumea se va duce doar la margine, la centură. Deci acum e bătălia cea mai mare, se dă pe dezvoltatorii mari să acapareze ultimele bucăți de teren în oraș, bine poziționate, după care, peste 10 ani, o să ne uităm doar la proiecte în afara orașului. Cel puțin mă aștept 90% din proiecte peste 10 ani. Cine se va uita peste 10 ani la înregistrarea noastră, o să vadă că nu o să găsești Lujerului sau mai știu eu ce în București, un proiect nou. Nu mai unde, da? Mai sunt câteva bucățele de teren. Se va construi în următorii 3-5 ani de zile și s-a terminat. Ne propunem ca peste 10 ani să arătăm la fel de tineri ca acum. Mulțumesc de complimente. Puteți să lăsați în comentarii. Da? Și vorbele frumoase. Da. Și abonare, da. Ok. Pot să confirm și eu din experiența cu Cluj. În ultimul timp tu știi că tot comunicăm cu diversi parteneri de la Cluj și uitându-mă peste harta dezvoltări din Cluj, mai sunt doar 2 locuri în care se mai poate dezvolta orașul. Da? Se vede clar, deci clar lumina zilei. Vezi că este o zonă verde imensă undeva în sud-estul orașului, cu acces rapid de la Julius Mall și de la aeroport, până stacă și viitorul metrou, și o altă zonă în nordul orașului, unde este fostă zonă industrială, aproape de gară, în care probabil ceea ce vedem astăzi nu o să mai vedem peste 10 ani. Va fi efectiv un cu totul alt oraș. Da, deci un cu totul alt oraș. Cam așa prin această conversie sau reconversie urbană au trecut toate orașele mari, frumoase, sustenabile din Europa și din lume. La un moment dat se schimbă efectiv o față, atunci trebuie să te uiți un pic în perspectivă. La fel este și în București, de exemplu zona Griviței. Dar încep să apară multe proiecte, este tot așa paralel cu gara, da, și cu calea ferată. Ai putea spune că e o zonă industrială, aș putea să locuiesc aici. Să dăm pe 10 ani să vezi cum o să fie acolo, știi? Sau cum e acum, de exemplu, un mare focus pe zona Jiului. Da? Jiului, Poligrafiei, Străulești, că îi place lui Bogdan zona Străulești. Bogdan din parterul nostru. La fel va fi și acolo. Aș merge un pic tot pe zona asta de perspectivă globală și te-aș întreba ce crezi că lipsește pieței imobiliare în România? Da? Lipsește piața cumva organizată, nu există în momentul de față, pentru că nu avem cadru, nu avem reituri. Companiile care investesc în imobiliare nu sunt aici pentru că nu avem legislație. Deci, în primul rând, ne lipsește o legislație care să încurajeze investițiile imobiliare. Mai mult decât atât, parcă și băncile din sistem, o parte din bănci, nu numai că nu ajută, dar pun piedici investițiilor imobiliare. Gândiți-vă că sunt bănci care nu dau mai mult de 2 credite. Adică tu poți să ai un salariu de 20.000 de euro, să ai 2 credite imobiliare de câte 300 de euro pe lună rata, de 600 de euro peanuts raportat la salariul tău, și cu toate acestea să nu-ți mai dea un al 3-lea credit pentru că, spun ei, nu încurajăm investițiile imobiliare. Deci, în atât timp când nu există o legislație și băncile nu sunt susținute cumva de către această legislație, ca să mi se pară absurd o astfel de decizie, o astfel de abordare, implicit suntem într-un very, very early stages. Acum, sincer, mie îmi place, eu mă bucur pentru că pentru noi sunt multe oportunități, da? Dar atât timp când nu este o piață reglementată, nu vin jucători mari din afară. Când o să avem legislație, o să intre companii de investiții imobiliare din afară, gândiți-vă doar la Berlin, da? O companie care are peste 10.000 de apartamente în administrare. Fondurile acestea mari, când o să vedeți, și aici mă uit la cameră, când o să auziți că o să vină legislație de REIT în România, așteptați-vă ca în următorii 2-3 ani să explodeze prețurile pe rezidențial nou. Pentru că ăștia vin și cumpără blocuri întregi, ansambluri întregi. Deja vedem că se construiește pentru închiriere, adică sunt ansambluri în care au început să construiască exclusiv pentru închiriere. Și implicit se reduce plaja de cumpărare. Reducându-se plaja asta, prețurile o să crească. Și atunci ei știu că dacă
dezvoltatorii mari sau investitorii mari în imobiliare acaparează tot pentru închiriere, nemai fi nimic nou bun la vânzare sau va fi foarte puțin la vânzare din clădirile noi, evident prețurile o să crească și li se apreciază și lor proprietățile. Deci ne lipsește legislația și pentru cine urmărește acum podcastul ăsta ar trebui să gândească, ok, acum e de investit în imobiliare în următorii ani, până când nu devenim și noi o piață reglementată, că atunci nu o să mai fie atât de oportunitate. Da. Și poți să te uiți pe alte piețe care au un pic mai multă istorie decât noi. Fac des comparația cu Polonia și lui Bogdan la fel îi place să vorbească des despre Polonia. Cumva România pare a fi după indicatori economici la un ciclu imobiliar distanță de Polonia, exact. Adică cam vreo 18 ani. Dacă ne uităm cum era Polonia între 2007, prin 2002, 2003, 2004, cumva vezi și procentul de credite în total PIB sau credite imobiliare în total PIB. Vedem partea de randamente, da, dobânzile, banii care existau în depozite raportat la total economie și așa mai departe, indicele de accesibilitate, toate arată cumva că suntem exact în perioada de creștere accelerată pe care a avut-o și Polonia în ciclul anterior. Da? Ce trebuie să înțeleagă cei care ne urmăresc? Deși poate părea ceva așa la, nu știu, era să zic un nume, dar poate părea Houdini că face niște predicții că o să crească. În spatele acestei, între ghilimele, predicții stau foarte multe rapoarte, analize, mulți indicatori, comparații și asemănări cu Polonia, cum ai zis și tu, adică sunt foarte multe date agregate de noi ca să ajungem la această concluzie. Nu suntem, adică nu spunem efectiv că o să crească pentru că așa ne-am dorit noi. Eu nu-mi doresc să crească, da, atât de repede. Eu vreau să încă să acumulez pe persoană fizică. Vreau să cumpăr încă ieftin, deci pentru cine crede că mă avantajează că peste 2 ani o să fie, nu știu, 20% prețurile mai sus, dau un exemplu, eu nu mă bucur că pot să crească, pentru că n-am ajuns încă la numărul de unități pe care vreau să mi le acumulez înainte să zic stop, ok, gata, mă duc să mă plimb prin lumea largă, da? Deci nu ne încântă faptul că piața poate să crească rapid și am dorit să se mai lungească această perioadă, asta pentru noi, dacă ar fi să fim egoiști, dacă ar fi să ne gândim pentru România și pentru dezvoltarea României, evident ne dorim o legislație, ne dorim să vină jucătorii mari pentru că să fie altă calitate, altă organizare, da? Nu există nimic acum așa foarte bine procedurat și nu avem legislație de chiriași, da? Deci noi încă suntem în epoca de piatră, da? Nu știi cine îți intră în casă, cum îți intră, n-ai niciun control, n-ai nimic validat, cum se întâmplă în vestul Europei, în care practic ca să fii chiriaș acolo trebuie să dovedești că ai venituri, că ești de bună credință. Deci încă suntem foarte departe cu piața asta și, din nou, pentru cei care ne urmăresc, asta este o oportunitate, da? Este un moment de acumulare. Excelent. Da, suntem departe și când te gândești că piețele cu adevărat importante din România sunt în număr de, nu știu, între 6 și 10, cam așa, dacă mă uit la orașe și regiuni, pe când dacă mergem într-o țară precum Germania, și să nu-mi iau hate acum că comparăm România cu Germania, dar putem să facem niște comparații, vedem niște trenduri. E clar că și România se duce în direcția respectivă. Poți să cumperi proprietăți care sunt sustenabile economic și în cel mai mic sătuc dintr-o zonă a Germaniei de care nici nu știai că există. Și să fie foarte ok, pentru că nu mai ai presiunea să stai numai în centrul orașului București sau orașului Cluj-Napoca, ci poți să te duci și în undeva cumva în imediată apropiere sau chiar și la câteva zeci de kilometri, pentru că infrastructura te ajută. Cam asta face România acum, își construiește infrastructura mare, exact. Își construiește autostrăzile, își construiește zona feroviară, își construiește până și aeroportul, tocmai s-a deschis aeroportul din Brașov, își construiește și infrastructura maritimă navală, da, o să avem port la București, cine ar fi crezut, București devine port, da, vă dați seama ce înseamnă asta pentru dezvoltarea economică a Bucureștiului în raport cu Europa. Mă rog, și mai departe diverse facilități de energie, o grămadă de proiecte de energie regenerabilă, facilitățile de transfer al energiei, pentru că e important, nu poți doar să o produci și să o ții acolo, trebuie să o și transferi, deci atunci se investește mult în transferul energiei cu Transelectrica. Deci contează enorm și aici dau un exemplu, unul dintre proiectele în care am investit eu personal, deci nu pe companie, ci pe persoană fizică, nu dau nume pentru că nu este relevant, dar am investit în Brașov, într-un
proiect care este aproape de aeroport, în anticiparea deschiderii aeroportului, deci înainte. Da? Da. Cum s-a deschis aeroportul, un apartament pe care eu am dat 92.000, acum este 108.000. Deci vorbim de 5 luni, 6 luni de zile. Da? Deci a crescut prețurile foarte mult. Asta face practic dezvoltarea infrastructurii. Da. Explodează prețurile pentru că e normal. Odată ce ai aeroport și o să fie tranzit, aeroportul nu înseamnă doar călători, înseamnă și marfă, tranzit de marfă, cargo. Deci se dezvoltă efectiv tot orașul odată cu infrastructura. Da, exact. Și mai pune la asta și la pachetul ăsta deja mare și faptul că războiul din Ucraina se va termina la un moment dat. Sperăm într-o formă cât mai bună pentru vecinii noștri ucrainieni și în momentul respectiv urmează o muncă întreagă a Europei pentru a integra Ucraina, Moldova și Georgia în blocul european. Muncă care deja a început, deci nu e o chestie, nu e o fabulație a mea. Deja sunt tratate semnate, sunt programe care au început, sunt echipe care se formează pentru a rezolva asta, mai ales la vecinii noștri peste Prut. România nu mai este capătul Europei, este partea centrului Europei, pas cu pas. Știu că o să vi se pară fabulații una dintre voi, dar credeți-ne, nu suntem aici ca să fabulăm și nu avem interese ascunse, ci pur și simplu suntem încă o platformă care să ajute la dezvoltarea României și la dezvoltarea prosperității românilor în general și oamenilor care vin aici, că o să nu se mai fie numai români în următorii ani, o să mai fie și din alte zone ale lumii. Am văzut că sunt mulți asiatici în România, by the way, în ultimul timp. Ai văzut? Foarte mulți, mai ales au adus firmele de transport la Glovo sau la celelalte, vezi numai asiatici, la restaurante vezi numai asiatici și asta e bine, pentru că ce vedem în afara vestul Europei în momentul în care acum 10-15 ani importau români masiv pentru daily jobs dintre acestea, hai să zicem, de uzură, în care ei nu mai puteau să le facă sau nu mai doreau, la fel o să ajungem și noi. Da. Și asta înseamnă chiriași. Pentru că atunci când o să vină 100.000 de asiatici la restaurante, ei trebuie să stea undeva. Deci asta înseamnă chiriile, va fi presiune pe chirii, chiar dacă pe chiriile mai ieftine, dar pentru că acele chirii mai ieftine sunt acaparate de cei care vin, evident, românii trebuie să stea și ei în ceva și atunci o să ducă la ceva mai calitativ, în locuri noi. Deci piața de închiriere o să simtă un boom destul de mare, din punctul meu de vedere. Da, exact. Și pe lângă asta, așteptați-vă la multe investiții străine, pentru că atât ce se pune la punct infrastructura și legislația, vor veni din ce mai multe companii. Eu asemuiesc anul 2024 cu anul 2002-2003, cam pe aici văd. Da. Știu că e greu să vă uitați așa departe. Prin 2000 juca Chivu și Adrian Mutu în Naționala României, pentru cine este fan. A fost un moment în istorie. Acum, dacă ne uităm, economia României venea după un șoc. Da, a fost anii 90 cu, o parte recesiune, după aia o parte crește, după aia și o parte cu începutul anului 2000, când a fost, dacă mai ții minte, șocul .com, dacă de la bursei, bula.com, care a ajuns în val și în Europa, da? Și România căuta să-și revină. Atunci începeam să ne facem procedurile la nivel bancar, începeau să apară bănci importante, începea să devină o economie europeană. Foarte, foarte la început. Acum venim tot după un șoc mare, câțiva în 2008. Am trecut printr-o recesiune destul de lungă, a fost o scădere a pieței imobiliare, recesiunea a fost doar 1-2 ani, dacă nu mă înșel. După care am avut o perioadă de recuperare, apoi a venit iarăși un șoc, pandemia, apoi a venit iarăși un șoc, războiul din Ucraina și acum pare că lucrurile se pregătesc, banii s-au acumulat, capitalul României există, să urmeze o perioadă de creștere cam cum a fost 2002-2008 în România atunci. Dar numai că despre cuvânt, sunt doar niște educated guess, adică niște predicții pe baza studiului permanent pe care îl fac. Sunt mai tocilar, asta este. Vă place de mine, dați subscribe. Nu vă N-am place, zis nu dați. Da. Bun. Cristi, cred că am acoperit cam 40% din ce plănuisem aici. Propun să ne apropiem de final, ca să lăsăm pe oameni să rubege informația. Mai avem multe alte informații pe care le putem trata și în materiale viitoare. Am stabilit cu Cristi înainte să intrăm în emisie să facem cât mai multe astfel de podcasturi pe măsură ce Hubix, compania în care suntem în board, suntem și acționari și
credem foarte mult în ea, crește și face tranzacții noi. Ca să înțelegeți mai bine exact rolul fiecare dintre noi doi și al lui Bogdan Dinu, care ne urmărește de undeva în spatele ecranului, Bogdan este CEO companiei și creatorul din spate. Da, el a venit cu acest concept, el a gândit tot ceea ce Hubix face astăzi. Da? L-a atras pe Cristi alături, care Cristi are un background imens în real estate, mai ales în zona de renting, property management, face consultanță pentru oamenii care vor să investească și după scurt timp am intrat și eu în acționare și în board și compania a fost fondată practic de noi trei. Mai pe scurt, Cristi se ocupă de zona operațională, tot ce înseamnă implementarea tuturor întregului concept Hubix. Eu mă ocup de zona de investiții, având background-ul de concept și echipa de concept care mă ajută în această nouă aventură, da, pentru a atrage proiecte, dezvoltatori, investiții bune, diverse orașe, deschidem orașe noi, da? Și împreună, practic, nu se doar Daniel Tudor, este o întreagă echipă de corporate în spate a The Concept care ajută. Sau, desigur, orice alt partener din exterior. Deci, practic, companiile sunt separate, nu depind una de alta. Hubix și The Concept, eu pot, practic, două pălării la această masă. Și Bogdan, evident, are grijă ca tot setup-ul ăsta să funcționeze la virgulă, pentru că el este foarte matematic de fel, foarte metodic, vede lucruri pe care le cunosc că uneori chiar sunt foarte, foarte fericit că l-avem alături, adică zic, eu n-aș fi văzut lucrurile în felul ăsta. Mama procedurilor și rigurozității, cred că mai degrabă. Am zis că n-aș fi vrut ever să am un șef ca el. Deci nu, este atât de demanding, dar în același timp într-un business cum suntem noi aici, care suntem parteneri, mă bucur extrem de mult că e cineva care practic se asigură că la virgulă este implementat absolut orice și nu are toleranță deloc către orice abatere, adică dacă nu e... Deci e fain că suntem o echipă chiar mișto. Suntem o echipă mișto, am rezolvat și potențiale probleme legate de potențiale conflicte de interese ale mele care port două pălării, ale lui Cristi cu alte două companii care este implicat tot de investiții și le-am aranjat rând pe rând și acum le respectăm cu ajutorul lui Bogdan și îți mulțumim, Bogdan, sper să vezi acest material, să dai și tu subscribe. Că ții lucrurile în felul ăsta împreună și că vedem lucruri practic într-o formă completă, adică suntem practic o echipă chiar completă, nu suntem doar vizionarii și the field runners, suntem și în spate foarte bine sistematizați sau sistematizăm în continuare. Avem mulți colaboratori care lucrăm deja, partea juridică, partea fiscală, partea financiară și desigur pe toată partea pe care a spus-o Cristi de mobilier, design, care să facă tot hub-ul ăsta, property management, care să facă tot hub-ul ăsta sau fiecare hub gestionat de Hubix să arate bine și să funcționeze bine. Așa că în încheiere, Cristi, te provoc să spui câteva cuvinte despre cum vezi Hubix în 2024, 2025, 2026. Este o întrebare grea pentru că trebuie să mă gândesc un pic dacă ne referim la compania în sine sau la conceptul în sine. Compania în sine, compania în sine o să crească fantastic, adică deja după primul deal, randamentele pe care le obținem aduc în valoare celorlalți, adică noi practic culegem roadele unui produs perfect, aș putea să spun, pentru investiții. E cumva cam ce mi-am dorit eu dintotdeauna să am la dispoziție ca să pot să investesc. Dacă aș fi vrut să, nu știu, cum le zic eu și celor din jurul meu, dacă închizi ochii și alegi așa aleatoriu din orice proiect pe care Hubix îl are la dispoziție, nu ai cum să dai greș. Asta îmi doresc. Atunci când cineva va intra pe site-ul Hubix și va vedea 5 proiecte, o să ajungem să avem și mai multe în paralel, că momentan cum apare unul cum se dă și nu prea mai ai din ce să alegi, că e doar unul și ăla se dă repede, dar când o să ajungem să avem mai multe proiecte, oricine va lua de acolo să poată să aibă 100% încredere că este un produs extraordinar, adică tot de la achiziție până la automatizare. Deci în momentul în care piața va conștientiza, în momentul în care se va populariza modelul Hubix, n-am nicio îndoială că o să explodeze efectiv vizibilitatea pe care noi o să avem, că o să pună presiune pe noi să venim cu proiecte din ce în ce mai multe, mai bune, nu știu dacă o să putem chiar mai bune de atât, pentru că deja am stors maxim din ce este în piață, dar cu siguranță mai multe, pentru că nu avem suficient de multe proiecte cu care o să venim. În momentul de față, la cum ne-am dimensionat noi, putem să venim undeva între 500 și 1000 de apartamente pe an, cam atâta putem să rulăm la capacitatea pe care o avem acum.
1000 de apartamente este peanuts, la o piață care tranzacționează 200.000 sau cât a fost anul trecut, să ai doar 1000 de apartamente din 200.000, suntem practic, nu știu, o picătură într-un ocean și cu siguranță picătura asta o să fie cerere de picătura asta fantastică în momentul în care își vor da seama că noi chiar aducem o valoare pe care nimeni nu o mai aduce. Și atunci mă aștept ca succesul Hubix să crească din ce în ce mai mult, din nou, cum ziceam, presiune pe noi, dar cumva o să educăm piața și o să-i forțăm și pe cei din jurul nostru să țină cont de aspecte pe care până acum le ignorau, pentru că era legea junglei, fiecare făcea ce dorea, era un singur cumpărător care nu avea nicio forță în fața pieței și atunci, nefiind organizat, haosul era la ordinea zilei și în momentul în care noi o să venim cu un astfel de produs, cred cu tărie că anumiți dezvoltatori mari o să vină cu produse cât de cât similare, adică o să vină cu beneficii reale pentru client, chiar dacă nu o să fie la nivelul Hubix, dar o să înceapă să vină și asta înseamnă că o să creăm cumva o nouă piață. Evident, noi o să fim cei mai buni și unici, dar cred că o să tragem piața după noi. Asta mi-am spus și eu când am fost invitat de către Bogdan în prima oară să intru în boardul Hubix, că eu mă bag într-un proiect doar dacă știu că poți deveni cel mai bun pe nișa respectivă cu proiectul respectiv. Și Hubix a scos o nota 10 la acest criteriu pe care eu îl am când mă bag în proiecte, că sunt și eu asaltat de propuneri, de asocieri, de investiții și mai departe și am început să-mi dau seama că nu le poți face pe toate și atunci aleg acele proiecte sau acele investiții care știu că, dacă le fac, aduce un bine fenomenal în lume și compania poate deveni cea mai bună pe zona respectivă. Cum de concept că o să lucrez în fiecare zi cu zel și colegii mei la fel să devină cea mai bună companie din domeniu în zona asta a lumii, nu doar în România. La fel și Hubix, sunt convins că vom deveni cu siguranță cea mai importantă sau cea mai bună companie de investiții din zona asta a lumii, pentru că cu siguranță va veni un moment în care vom avea un podcast cu Cristi și cu Bogdan în care vorbim și despre investiții în alte țări, peste granițe. Da, momentan piața din România are mult de crescut. Nu cred că avem noi forță în următorii ani să să ținem pasul cu dezvoltarea pe care o să aibă piața în România. Sau poate avem, mai știi? Da, eu sper să depășim, dar cu siguranță sunt foarte multe oportunități aici. Adică eu mă aștept ca România să crească mai repede decât orice altă țară. Mă refer la prețuri sau procente de creștere și atunci noi vrem mai ales că lucrăm pe leverage, noi vrem să fim în piața care crește cel mai rapid. Dacă o să descoperim că o să fie o altă piață, nu știu, care o să crească mult mai rapid decât noi, evident o să ne uităm și acolo. Dar nu avem astfel de planuri. Momentan suntem focusați pe... Suntem focusați pe România, suntem focusați pe proiecte rezidențiale și stăm aici pentru că noi știm după atâția ani de lucru și studiu că focusul este cheia. Așa că focusul nostru este pe proiecte rezidențiale. Cu această ocazie, pentru aceia dintre voi care dezvoltați sau care investiți în dezvoltări imobiliare, știți unde mă găsiți, da? Eu sunt cel care gestionează în Hubix partea de noi proiecte și de investiții ale Hubix, așa că puteți să-mi scrieți personal. Mă găsiți pe orice platformă de social media, LinkedIn, Facebook, Instagram și mai departe, chiar și TikTok. Așa. Scrieți-mi acolo dacă aveți o astfel de propunere pentru un proiect pe care îl dezvoltați sau pe care urmează să-l dezvoltați sau dacă aveți acțiuni sau dacă cunoașteți oameni care fac lucruri de calitate și vor să dezvolte lucruri de calitate. Ne trebuie proiecte de anumită învergură, dar oricum scrieți-ne. Sau scrieți efectiv în comentarii și acolo vă pot răspunde personal cu locul în care să intrați să îmi scrieți sau găsiți în description linkurile. Cu acest mesaj propun să ne facem curaj să încheiem, Cristi. Da, sigur. Și sper să ne vedem cu același zâmbet fain și energie faină la un viitor podcast cât de curând. Cât de curând, cu siguranță. Da. Toate bune și sărbători fericite tuturor. Corect, sărbători fericite și urmăriți-ne, că sigur o să vină proiecte foarte faine în curând. Da, urmăriți Hubix.ro și theconcept.ro. Da, Hubix, pentru că ăsta este subiectul podcastului de astăzi, Hubix.ro. Pe site sau pe diverse platforme sociale, social media. O să anunțăm multe lucruri faine acolo și mișcați-vă repede ca să prindeți momentul care apar, pentru că altfel se dau foarte repede. Da. Super. Mult succes, Cristi. Mai bine, să fie.